dimineața, dragilor. Cât e ora aici? Ora 8 și 15 minute. Încă e întuneric. Am pus în mișcare, suntem, cum ați văzut în vlogul de ieri, în apropiere de Estonia. Mai avem vreo 300 de kilometri până la feribot să trecem în Finlanda. Mulți au întrebat să spun ce restricții am întâmpinat. Păi noi am fost în tranzit în toate țările și dacă tranzitez cum am tranzitat în multe țări, nu e nevoie. Aici am primit un singur mesaj în Letonia că trebuie să completăm un formular dacă nu suntem în tranzit, dar da, ieșim din țară în 24 de ore, așa că nu, nimeni nu ne-a oprit până în Letonia. Deci am trecut Ungaria, Slovacia, Polonia, Schengen, deci nu ne-a oprit nimeni. Să intrăm în Finlanda, chiar dacă ai vaccinul, cum am zis, este necesar un test. Oricum, nici pe feribot, deci pe ferii, pe vapor nu te lasă fără test. Așa că ne oprim în Tallinn să facem test. Aici ai noroc în Finlanda și pe ferii că nu e nevoie de test PCR să așteptăm rezultatul mult, e ok și un test antigen. Și după aceea sunt foarte multe ferii, urcăm pe ferii și vedem ce s-a întâmplat în Finlanda. Când trecem, acolo ne campăm, după aceea mergem la raliul pe raliul de gheață, dar o să vă țin la curent. Acum sperăm din tot sufletul că tot o să ieșim negativ la test și putem să continuăm drumul. Oricum, suntem 5 echipaje și am discutat dacă cumva, Doamne fer, cineva iese pozitiv, se întoarce, n-avem ce face, chiar dacă eu ies pozitiv, mă întorc, nu vreau să stric sau să stricăm expediția, asta e, așa e viața, din păcate. Da, deci bună dimineața, încă o dată mă bucur că urmăriți vlogurile mele. Colegii mei de la Neocars depun un efort și fac subtitrarea la vloguri, să transmite și prietenilor voștri străini care nu vorbesc limba română, să uite că sunt și pe engleză, și pe germană, și pe maghiară, și pe italiană sunt traduse. Da. Și nu uitați și pe TikTok să intrați Berti Ciottilă și mai vedeți o clipă și la Neocars să vedeți ce mașini au colegii din Germania. Mergem mai departe. Să vă arăt și peisajul. Suntem la câțiva kilometri de Estonia. Este ca și în Siberia. Chiar ziceam la băieți, am ajuns în Siberia. De asta îmi place nordul, că dacă nu poți merge în Rusia, măcar exact ca și acolo în Novosibir și Krasnoiarsk. Dragilor, am intrat în Estonia, nu a fost nimeni la vamă, cum mă gândeam, deci Schengen. Singurul lucru ce am observat, aici este gheață pe șosea. Deci în Letonia a fost curățat, Estonia, cum vedeți, la noi e asfalt negru, e gheață. Deci poate să fie ei capitala digitalizării și nu vreau să spun altele, era să spun altceva, da, mai bine nu, dacă nu curăță șoselele. Otila, nu fi rău. Dar e gheață, deci patinoară. Deci gheață pe șosea, cred că 4 camion ce vedem, săracul. Ia. Deci, asta spun, nu înțeleg. Deci n-au un ghil de sare să cumpere de la ruși să pună pe carosabil și aici, cum vedeți, nu e asfaltul, e gheață. Foarte multe accidente de când am intrat în Estonia. Chiar am văzut, n-am mai apucat să filmez 2 camioane frontal lovite, deci frontal. Nu cred că au supraviețuit. Dragilor, încă suntem în Estonia, foarte frumos peisajul, tot gheață pe șosea, deci nu prea să schimbăm multe. Vreau să vă arăt că foarte mulți au întrebat
de consum la Toyota. Luați în considerare că cortul deasupra încă un litru jumătate în plus. Mașina acum cu cort cu mine, cu bagaje, are aproape 3 tone, gol are 2 tone 500 și motor 2.8. Deci consum, eu zic, foarte bun, nu vedeți și voi acolo. Noi mergem înainte, imediat, cred că 30 de kilometri mai avem până la Tallinn. Și după aceea, dacă ieșim toți negativi la testul COVID, urcăm pe ferry, pe vapor. Dragilor, am ajuns la feribot, suntem în Tallinn și acum căutăm unde ne testăm. E terminalul foarte mare. Vă arăt și uiteți vapoarele, se văd acolo în spate. Hai! Mașinile am parcat aici în parcare. Suntem la terminalul A și, cum am zis, mergem să căutăm unde ne testăm. E foarte greu, deci am fost deja într-un loc și au zis că trebuie programare, rezultatele mâine, deci mi se pare absurd să faci cum am eu 3 vaccinuri și toți trebuie test, deci se pare incredibil. Strac odată în văzut ăsta de COVID, că acolo sunt feriboturile, este vreo minus 5 grade, e frig. Nu e chiar așa, e plăcut. Aerul foarte curat. Oi, dragilor! Am făcut testul, 2 ore și un pic am stat aici, e o birocrație, deci știu că Estonia este țara digitalizării și totul e o porcărie. O porcărie aici tot ce se întâmplă. Stăm de 2 ore jumate în port, la Tallinn. Aici e birou de testare. Am vrut să intrăm, nu, că trebuie programare, faceți programare, am făcut programare. Nu, că ați făcut la celălalt centru, trebuie să trimitem un mail să anuleze programarea, să trimite înapoi. Mailul trebuia o oră până ce pe drumul ăsta înghețat s-a dus mailul până acolo. După aceea au venit înapoi, deci e o birocrație, nu de la cum e la noi, că mergi la tantile, nu-ți dai 5 lei. Sistemul informatic, chiar dacă un mail durează 0,01 secundă să meargă, aici durează 2 ore, deci este incredibil. Portul este gol, nu sunt pasager, că cu birocrația asta nu merge nimeni în Finlanda, nu merge nimeni nicăieri. E o mare mizerie, deci 2 ore să stai, să vină un mail, să trimiți un mail. Acum am testat, sperăm să ieșim toți negativi. Deci mi se pare incredibil. Aici este indicatorul ăsta cu tichetul de parcare. Deci uitați, nu putem să plătim parcarea. A venit un om care verifică parcarea, că scrie numai pe limba estoniană, nimic, nici la teste, nici în terminal, nimic nu scrie pe engleză. Deci mi se pare incredibil să fii într-un port internațional și să nu scrie nimic numai pe limba lor, care dracu înțelege. A venit un om care ne-a pozat mașinile și a zis: domnule, dar uitați, nu putem să plătim parcare, nu merge mesajul ce scrie acolo, nu înțelegem limba. Nici o stat de vorbă cu noi, o plecat, după ce a venit o femeie și el ne-a făcut poze cu mașinile. Nu știu, o să vină amenda, nici nu ne interesează, dar nu mai faceți reclamă în puii mei că tot e digitalizat și Estonia este mica Elveție, este dracului, că nici carosabilul nu-i curățat și spun 2 ore jumate stăm să primim un mail de la centru de testare, chiar dacă am 3 vaccinuri, o porcărie tot. Și noi spunem că România nu funcționează. România funcționează mult mai bine decât funcționează aici, într-un port internațional de unde merg feriboturi. Să nu scrii nimic numai în limba estoniană, sunt foarte nervos. Îmi cer mii de scuze, știți că nu prea sunt, dar ne strică toată expediția, ne strică toți, suntem aici de 2 ore jumate înghețați. Parcarea e goală, dar tot se trezește ăla să ne amendeze că n-am plătit parcarea, chiar dacă am vrut. Am zis că hai că plătim cât și stați un pic, și pe testul rapid am plătit aproape 50 de euro, 49 de euro. Pentru un amărât de test, deci este incredibil. Îmi cer mii de scuze, nici nu mai știu cum să prind camera, că sunt răcit, gata. Încă o dată. Sperăm că peste jumătate de oră, mai avem 40 de minute să prindem feriul, să trecem în ferry. Ce-i, Dragoș, ce-o zis? Am o veste proastă pentru tine. Da?
Trebuie să mai cheltui bani pe motorină, că mergi mai departe. Da? Uite Da. că suntem un vlog. Ce-o zis? Este absolut negativ testul. Poftim, asta este Toată fata. lumea. Le-a și printat? Stai că la tine încă nu a venit. Tu pleci în Rusia. Uite că sunt în vlog, deci a ieșit testul, măcar atâta, dacă am stat 2 ore jumate și am stat 2 ore jumate, am stat. Da, 2 ore jumate, deci uitați, pentru foaia asta și noroc că încă fata asta de aici ne-a ajutat cât de cât, că și programarea pe limba asta ciudată trebuie să o faci. O tiră deja dus, zis că gata, merge și dă foc la vapor. În Rusia nu se poate altfel. Dă foc la feribot. Deci mai am 3 fire de păr, dar mi le smulg aici dacă mai stau. Băi, așa n-am stat nici în timpul comunismului, să cerșim, Sincer. să dăm bani popor, să stăm 3 ore, măi. Exact ca boschetarii am stat în fața unui chioșc, că nu venea un mail, dar cred că a venit prin Kaliningrad și Au acolo venit cu... porcul ăsta care ne-a amendat cu mașinile. Da. Ăsta a venit. Așa, dar Dragilor, deci dacă vreți să porniți în Finlanda, să aveți răbdare, vedeți, nu știu, țara asta, Mark a venit din Newcastle cu feribotul, a venit pe Amsterdam, a zis că la terminal a testat 5 minute, a durat totul. Aici a durat aproape 3 ore. Acum urcăm pe vapor și sperăm că în Finlanda o să fie bun testul ăsta rapid. Să nu spună acolo că, domnilor, o trebuie PCR, că atunci și sar direct în mare. Deci sar direct în mare și... Dar haideți să spun și o veste bună. Stăm aici în față 2 ore jumate și vine un cuplu care a auzit că vorbim pe română și zice: domnule, dar ești de la Neocaz, de la Neo Expedition, că te-am urmărit. Deci țara, nu-i nimeni în parcarea asta, dar am nimerit 2 români care călătoresc și ei sunt în concediu. Deci asta măcar a fost punctul fain. Pe feribot nu o să pot intra, o să filmez, dar nu pot, că acolo am înțeles că trebuie să pui pe AirPlay mode telefonul. Ne vedem, sperăm, în curând pe feribot și de acolo în Finlanda. Ok, acum am urcat în mașină. Am înghețat. Mai avem o oră să prindem ferii cu îmbarcare, cu tot. Și pornim. Peste o oră pornește ferii, noi încă trebuie să cumpărăm bilete, trebuie să găsim terminalul, trebuie să băgăm mașinile și tot așa mai departe. Deci... Toată lumea e și negativă, asta am vrut prin intervenția mea rapidă să vă spun că mergem, tot echipajele mergem pe feribot, toată lumea e fără COVID. Ce bă băgată de asta. Și suntem... Hai, vede, frate. Da, stai să ne grupăm cu toții, stai. Mergem înainte, dragilor. Călin, înainte ultimul? Dragilor, sper că acum urcăm pe ferie, am cumpărat tichetele, mă așteptăm pe Cosmin să ia tichetul, suntem aici, vaporul, vedeți? În ăsta urcăm, în ăsta verde, în Tallink. Vine Cosmin și ne îmbarcăm. Vaporul a fost pentru mine o singură persoană, o mașină 88 de euro. Pentru Estonia-Finlanda. Nu e ieftin. Aici e vaporul. Nici rampa asta pe unde am urcat, am uitat să pornesc, nu era curățat de zăpadă, deci e incredibil. Aici merge Dragoș și ne grupează. Aici ne arată. Barca deja e plină, că mai încapem. Ne-am făcut stoc că e ok. Coborâm și... Hai, mergem! Am lăsat mașinile, cardurile, să luați banii. Ăsta e important. Cosmin plătește azi. Bă, dar nu putem trece pe aici. Unde? Acolo. Hai, Ana Maria, hai. Ana Maria, Ana Maria. Știi melodia asta? Oh, mă, se închide ușa. Nu era să mă prind ușa.
Să puneți pe airplane telefonul. Nu, că ți-a datele mobile. Mă miroase a mâncare. Serios? Miroase a salmare, simțiți? Să se pun masca. Haideți să vă prezint eroul nostru, pe Dragoș. Deci fără Dragoș nu eram pe ferii. Stai că acum suntem online. Nu online, pe vlog. Deci Dragoș a promis, a făcut și în 2 ore jumate am rezolvat. Dacă nu era el, încă stăteam la Tallinn și uita să spun un cuvânt rând, dar vreau să pun ăla. În sfârșit am reușit și am urcat și n-am mai cerut nimeni testul. Dar nici n-aveam cum să reușim. Trebuie să reușim. Deci ăsta a fost cum acolo. N-am chinuit, am făcut că trebuie și nu ne-a cerut nimeni. Da, mă, dar știi acum care este... Psihologic. Psihologic? Bă, avem. Avem. Și că putem să ne țucăm aici că nu avem COVID. Da, suntem pe ferii, dragilor, mergem 2 ore facem, nu a zis? 2 ore, pe la 6:30, 6:30 spre ajungem. Aici sunt și bețivanii care au cumpărat. Ce ați cumpărat acolo? Apă plată. Pe tine. Apă plată, ce dracu să luăm, bă? Păi, dar am zis că trebuie să fierbem mine. Ce să luăm, apă plată? Și din apă plată faci vin fiert? Facem, că dar Dumnezeu e cu noi. Că acum dau dacă ceva de Atila, știi ce am văzut noi aici? Hai că spun. Zi. Deci nimeni nu a cerut testul, numai ne-au întrebat dacă avem. Da. Da. Asta e. Ok. Dar nu știi dacă finlandezii nu ne cer la coborâre. Nu. Testul ăsta o zis că trebuie pentru care pe ferii. Așa scrie, așa spune. Da. Petrică că nu mai poate, au zis că asta deja. Deci asta a fost o zi putută, domn Petrică. Mă scuzați de expresie, Bă, dar vaporul ăsta deja se mișcă, simți? Da, motorul... Deci am pornit deja. Vreau să mergem la un restaurant. Încă n-am pornit, dar motorul... Mergem la restaurant? Bineînțeles. Haideți. Mergem la restaurant și bem o vodcă fără alcool. Ok, mergem la restaurant, dragilor. Suntem într-un bar. Haideți să vadă și marea încă se vede cu Deci suntem pe mare. Mă duc unde-s băieții. Aici este și un Burger King. E foarte interesant că nu prea poate nimeni mască deja aici, că mai cu test poți toată lumea. Cine urcă e negativ. Foarte gol vaporul, deci foarte puțin, numai tirul, deci numai camionul a fost. Deci cam așa arată. Bă, dar tare gol vaporul ăsta. Căutăm... Hai pe aici! Nu? Unde s-a dus Marc? Aici, Sunbed Cabin. Hello. We're looking for to top floor. Cum uitați să Și căutăm să ieșim pe terasă. Thank you very much. cabine unde poți să dormi. Da. La 2 ore ce poți să dormi? Nu, la barca asta merge și curse mai mult probabil. Dar în 2 ore poți să faci altceva. De exemplu, ei pe doamna cu care... Mă gândesc că în 2 ore poți să faci, să speli pantalonii, rufele. Nu te gândi la prostii. Dar nu prostii, bă. Nu știu de ce prostii dacă dai cu dânsul. Чтобы кто-нибудь заболел во время рейса. Поэтому просим вас передвигаться по судну только со своей компанией. Vorbește asta pe 7 limbi. Mă, pe română nu. Oh, Titanic. Am ieșit pe Titanic. Diesel. Diesel engine. E diesel. Euro 6. Euro 7. Așa pute motorul diesel. Acolo e toba de așepământ. Vai, dar ce pute! Și acolo este Tallinn, dragilor. Cu Spintul ai făcut tot cu poze, bănuiesc.
trimiți? Ce? Pozele, trimite și mie, nu mai fac. Dar trebuie să fac și eu cu telefonul tău. Să că ești în vlogul meu acum. A, tu filmezi acum. Uite aici, noroc că aveți fotograful cu voi și puteți să aveți niște poze foarte frumoase. Și la apus. Poze faine, da. Hai să Și la apus. Uite acum. Stai că prins pe coleg. Da, lasă că el e actorul principal, el e Brad Pitt. Brad Pitt din expediție. Otilo, hai fă ca și la Titanic, hai să te văd aici. Așa, stai. Hai, aici trebuie să mergem în față. Vezi să lucru Lasă! telefonul. Vezi că cași! Nu, că am văzut lumea. Bă, când nebunii pornesc. Mă ajut? Cum ești, cum să trage la coadă? E că merge în țările unde se poartă. Bă, sunteți nebuni, când pornești cu nebun, n-ai ce să faci. Ai, frumos. Frumos. Deci, cum am zis, avem 2 ore de mers până în Finlanda. Am lăsat Estonia, 2 ore merge acest feribot. Și acum să pun rapid prețurile, dar nu știu, m-am zis, sunt foarte bulversat deja. Deci testul a costat 49 de euro și am plătit o mașină și eu 88 de euro. Cosmin cu Dastor a plătit 81 de euro, deci mașina mea puțin mai grea. Deci trebuia să dăm talonul și pe bază de talon am plătit. Deci să venim în Finlanda, 88 de euro plus testul 49 de euro. Asta e, ce să facem? Acum mergem în Finlanda, să fie întuneric, să vedem ce facem. Mai avem 300 de kilometri până la Esco. Cum am povestit de un prieten care ne-a invitat, are pistă de raliu pe un lac înghețat. El a fost copilotul lui Tomi Mäkinen și o să stăm 2 zile acolo, deci după Helsinki, încă vreo 200 de kilometri. O să stăm 2 zile acolo, ne dăm cu raliu, facem niște filme faine pentru voi, cu drone, încercăm dacă nu să fie așa vânt. Deci și pentru noi urmează 2 zile de distracție, așa e în expediție. Ne mai vedem. La ciorbă, cum se spune? Nu știu. Împinge tava. Prețurile nu sunt ieftine. Pentru asta a văzut 3 euro jumate. Dar ce mai ieftin, nu știu. Dar berea era 4 euro jumate. Și prăjitura, nu? 4 euro. Hai, că odată mergem. Odată ești pe vapor și mănânci prăjitură, dar 4 euro pe o prăjitură. Trebuie să mâncăm așa. Nu numai pește. Mie nu mi-e foame tare, dar... Uite, poți să iei ciocolată cu vapor. Cum spune la ciorbă? Sup. Ok. Bravo, a doua țară și mai bine. Hai să mâncăm. Am venit în magazin pe vapor să văd ce magazin este. Stați că întorc camera. Arvoisat matkustajat, Deci, dragilor, tiedäksenne, että alkoholin ja tupakkatuotteiden myynti laivan kaupassa loppuu ce ziceți, ce magazin e pe feribot? Dear Pe passengers, vapor. our liquor and tobacco section in the shops will be closed in 15 minutes. Thank you. Caut unde s-a dus Attila, vrem să luăm niște căciulițe. Unde s-a dus băieții? Ah, Dacă și probe să vină pe căpățână. na, hai. Asta e. Bă, vine? Bine. Da, gata, m-am scos. Nu-l dau jos, crede că l-am plătit deja. Da, sau tot te duci cu el. Mă duc cu el, unul duc în coș și unul îl fur. Am ajuns portul din Finlanda, suntem ultimii. Deci, în ultima secundă am prins ferii, aici am urcat. Acolo coborăm, am uitat să vă spun când ne-am grăbit, că ultima clipă, deci ultimul minut am ajuns la ferii, era să întârziem. Și cum vedeți acolo am intrat și eu sunt ultimul. Și acum suntem și ultimii la coborâre. Vezi că putem porni mașinile, au pornit aia camioanele deja. Ah. Dar acolo merg toate camioanele, porni? Da, dar cred că lasă pe ăștia prima dată.
Da, să vă arăt și căciulița mea. Ha-ha. Am cumpărat pe ferry. Filat. Ia, ce multe mașini. No, ne vedem în Finlanda. Sper că la vamă nu o să fie nimic și trecem cu bine. Lando. Ieșim de pe ferry, din ultimii vor fi primii. Și am ieșit. Hello Finland! Hello Finland! Să spăl și geamul un pic să vedeți. Acolo, dragilor, e Helsinki. Te că așteaptă camionul pentru îmbarcare. Ia camioanele. Dragoș în fața mea. Ceilalți o rămas că ne lasă pe rând. Așa, s-au format niște rânduri la ieșire. Foto organizat aici. Opa! Dragoș l-a oprit ăsta, a pus o frână bruscă. De ce te-ai oprit? Am vrut să așteptăm pe ăștia să facem grupul, dar nu ne lasă. Să mai aflu niște informații. Așa. Uite și tramvaiul deja. A 49-lea țară unde am fost. 48 de țări am fost, niciodată n-am fost în Finlanda. Prima dată când pășesc pe pământ. De ce frumos aici. O să vă mai arăt imediat cum ieșim. Place Helsinki, e foarte frumos. Nu prea pot să vă arăt că și întuneric, dar ce am văzut până acum e spectaculos. Și suntem în port, după port. Și ne-a oprit, deci când am coborât de pe ferry, ne-a oprit, erau polițiști la vamă, au cerut vaccinul. A cerut vaccinul, deci obligatoriu, și testul este obligatoriu. A cerut și testul, deci bine că am făcut. Deci așa se poate intra în Finlanda. Au fost foarte de treabă polițiștii, au vorbit pe engleză perfect. Am arătat în 30 de secunde, 30 de minute, 30 de secunde a verificat absolut tot, ne-a urat bine venit în Finlanda, distracție bună, petrecere bună, deci chiar e ok. Am făcut vreo 150 de kilometri, am trecut de Tallinn. Suntem în drum spre, nu mă întrebați cum se numește orașul, Jaakso-Kasvala, pe finlandeză. Ne apropiem de prietenul meu, Esco. Dacă ar fi drumul ăsta și în România, vă zic că ați conduce legal. Da, ăsta am discutat cu băieții că nu e absolut circulație pe traseu. Suntem în pădure, am venit vreo 80 de kilometri pe un fel de autostradă, era zăpadă, deci chiar vorbeam cu băieții că aici asta e dezăpezirea, ca și în Rusia, se aruncă zăpadă un pic și gata. Probabil nu prea se dă cu sare și că nu e bine pentru natură. Oamenii să-și ia anvelope de iarnă și să meargă așa. Mie îmi place, sincer, e zăpadă, uitați pe jos cum vedeți, mergem cu 80 oricum, sunt foarte multe camere, mergem cu viteza legală.
Da, și vă spun, ajungem peste 100 de kilometri, mai avem, aici este ora, cum vedeți, 9 și 24, am avut o zi lungă, mai avem o oră jumate până la Esco. Aici, prima dată când ne cazăm, nu vom dormi în corturi, vom sta 2 zile la Esco, are și un hotel. Va fi, cred că, vlogul de mâine foarte interesant. Lacul înghețat și făcut o pista de raliu, deci e făcut pista pentru rally și au mașini performante omologate de FEI pentru rally, deci va fi super, super. Încercăm și noi prima dată o mașină adevărată și vom conduce pe gheață. Va fi ceva super, super. Ne odinim, cum am zis, 2 zile vom sta aici. Sperăm că vom face niște filmulețe faine. Place Nordul, v-am zis deja, îmi place Nordul. Mulți au zis, domnule, te duci prin Finlanda, nu-i nimic de văzut, mie ăsta îmi place. Vaidul ăsta, sărbătăcia asta îmi place. Dragilor, am rămas șocat de Finlanda, deci am venit de la Helsinki 250 de kilometri și ne-am întâlnit pe șosea vreo 4-5 mașini. Bine auziți, 4-5 mașini. Deci când ești în povești, prin pădure, zăpadă pe drum, n-am văzut, și când intrăm în câteva sate sau cum suntem acum într-un oraș mic, nicio clădire, paragină sau ceva, deci totul este, și în Germania mai aveți câte o clădire din asta zăpăcită, dar aici nu, deci se pare incredibil, ninge un pic, chiar îmi place, deci ora 10 și jumate, numai asta de utilajul care mai împinge zăpada. Nu dă cu sare, probabil că, așa am vorbit și cu băieții, nu se dă cu sare, că au grijă de să nu distrugă natura. Place, deci am venit cu 80 la oră, că atâta te lasă și peste tot sunt camere, dar a fost fantastic. Fantastic. Ajungem, mai avem 20 de kilometri până la destinație. Am ajuns la Esco. Este ora 11 jumate, cred că seara. Vă arăt ce frumos e. Ne cazăm și mâine dăm bătaie. Stați să întorc camera să vă arăt. Ca în povești. În povești. Vă arăt și cele 2 mașini de curse, Toyota, evident, noul Yaris GT, foarte puternice, 200 și ceva de cai. Mâine o să le încercăm, abia aștept. Aici și clădirea. Ce frumos! Super frumos! Snowmobil. Așa scrie aici, Rantapirti. Frumos. O grămadă de acții, build-ul l-am adus cu al nostru. Chiar zici că ești în povești.
Are cu cuie, cred că cu ținte, da. Am luat pe cu ținte. Cu asta o să ne dăm pe gheață. Cum unii sunt înzăpezite. Asta a fost drumul nostru, dragilor, până în Finlanda. Am făcut astăzi aproape 700 de kilometri. Am traversat marea cu feribotul, cum ați văzut. Dimineața la 8 am pornit și acum este ora 12, deci a fost destul de lung. De aceea și am zis că o să stăm 2 zile mâine aici, încercăm să ne distrăm un pic. Dacă tot ne-a invitat ESCO, am zis că abia aștept, îs obosit. Asta a fost episodul de astăzi. Mâine o să venim, dar mai mult cu evenimente, fără drumuri, și sper că v-a plăcut. Cine nu este abonat pe canal, acum poate să facă, să activa și sonăria, că nu știm când primim un pic de internet, când prindem și încărcăm vlogul. Am început, cum am zis, subtitrarea, deja cele primele 3-4 episoade sunt subtitrate, dați și la prieteni de sănătate, să vadă pe unde umblăm și vă îmbrățișez. Ne vedem mâine